Deși sunt nemulțumiți de condițiile impuse de Casa Națională de Sănătate, medicii de familie au decis să semneze contractul cu casa. În județul Mureș se va merge în continuare pe acte adiționale, ilegale din punctul de vedere al medicilor de familie. La Mureș ni se pun în față actele adiționale spre semnare, în ciuda faptului că s-a dovedit că sunt ilegale și că este contract pe 2011 și el ar trebui semnat. E o medicină precară, medicină de subzistență, medicină sărăcăcioasă în care nu se dorește nimic practic. Pacienții sunt cei mai fericiți de această decizie, deși sunt conștienți că pentru cabinetele medicale nu este cea mai bună soluție. Aștepta, sigur că da, cum să nu aștepta? A fost greu, nu? Păi a fost, dacă nu ai o rezervă de medicamente, sigur că da. Și farmaciștii au resimțit protestul medicilor de familie. Aceștia susțin că veniturile le-au scăzut în cele două săptămâni cu 30% și asta în condițiile în care casa are restanțe încă de anul trecut pentru plata medicamentelor eliberate în farmacii. Perioada asta a fost destul de delicată și pentru noi. Am așteptat ca și colegii medici să semneze. Din punct de vedere economic au scăzut foarte mult eliberarea, chiar și cash în farmacie. Deci a scăzut cu cel puțin 30%, să știți. În ceea ce privește plata, au fost plătite august 2010 rețetele unice, iar programele naționale s-au terminat, oncologia a fost terminată. Statul așa de bine a rezolvat că este aproape cu programele la zi, dar asta... Asta înseamnă că n-au fost preluate, sunt la noi insertat. Medicii de familie din județul Mureș resemnați au anunțat că vor semna contractul cu Casa de Asigurări de Sănătate zilele următoare.